Salutare, dragii mei! Eu sunt Romina de la Cooking Food 1981 și astăzi am să gătesc spanac cu lapte și usturoi și piept de pui la grătar. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: 500 de grame de spanac, 3 bucăți de piept de pui, 400 ml de lapte, 2 linguri de făină, 3 linguri de ulei, 6 căței de usturoi, 2 linguri de smântână pentru a fi mai cremos, puțin pătrunjel pentru o aromă în plus, piper și sare după gust. Tocăm pătrunjelul pentru a avea pregătit. Răzuim și usturoiul. Vom felia pieptul de pui. Într-o cratiță am pus 3 litri de apă. Lăsăm apa cât să dea în clocot și acum am să pun spanacul. Îl amestecăm puțin, cufundăm în apă și îl lăsăm la opărit 5 minute, după care am să-l scot cu spumiera. Am opărit spanacul, acum îl vom scoate cu spumiera. Lăsăm să se scurgă bine de apă. Îl vom lăsa puțin la răcit, după care îl vom toca mărunt. Vom toca mărunt spanacul. Am pus oala la foc mediu. Este puțin încălzită. Adăugăm uleiul. Pun usturoiul la călit 2-3 minute. Adaug făina. Am să amestec bine pentru a nu face cocoloașe. Adăugăm laptele. Am să amestec cutelul.
Lăsăm compoziția 2-3 minute cât să dea un clocot. Adăugăm și smântâna. Amestecăm puțin. Adăugăm și spanacul și îl vom lăsa la fier 15 minute. Cele 15 minute au trecut, adăugăm sarea și piperul. Am oprit focul, acum adăugăm și pătrunjelul, îl amestecăm puțin. Am pus tigaia la încălzit, adăugăm puțin ulei, vom pune pieptul de pui la prăjit. Îl vom lăsa câte 3 minute pe fiecare parte. Aceasta a fost rețeta mea. Dacă v-a plăcut această rețetă, vă rog să dați like și subscribe la Cooking Food 1981. Aștept părerile în comentarii.